Baba Anușca este unul dintre cei mai mari asasini din istoria României. El s-a născut în 1937 pe numele real Ana Draxin, iar cea mai mare parte a vieții a trăit-o în Banatul sârbesc. Despre ea se spune că a ucis de-a lungul timpului în jur de 150 de oameni. Se spune că Baba Anușca obișnuia să omoare oamenii cu ajutorul apei magice, compusă din diverse plante și substanțe otrăvitoare. Celebra asasină era căutată de oameni din ținuturi îndepărtate pentru a oferi băutura ucigașe. Persoanele de lichidare a cărora Baba Anușca s-a ocupat personal au fost toate de sex masculin. Toți mureau la doar câteva zile după ce consumau băutura. Bunicuța și-a făcut propriul laborator în casă după ce partenerul ei de viață s-a stins din cauze necunoscute. Inițial, Baba Anușca avea o reputație de vraci care oferea leacuri salvatoare și a dezvoltat pasiunea pentru medicină și chimie și mai apoi a început să prepare și băuturile ucigașe. Vrăjitoarea a avut 11 copii, dintre care doar unul a reușit să supraviețuiască până la vârsta adultă. Controversatul personaj istoric putea vorbi 5 limbi străine, așa că se înțelegea de minune cu oameni veniți din întreaga Europa. Cum a început Baba Anușca să ucidă oameni pe bandă rulantă? Uneori asasinul oferea tratamentul diluat pentru a-i scăpa de serviciul militar pe cei care erau dispuși să se îmbolnăvească într-o manieră controlată. Vrăjitoarea din Banat a fost arestată pentru prima dată în anul 1914, dar a fost eliberată apoi pentru că justiția nu avea probe concludente. Totuși, autoritățile au reușit să-i dovedească vinovăția 14 zile mai târziu, după eliberare. Baba Anușca a făcuse o mare greșeală, nu prepara să ia băutura otrăvitoare, ci o asistentă. Astfel, otrava nu a fost suficient de puternică, iar victima a apucat să consulte un medic înainte de a deceda. În fața instanței a depus mărturie o femeie care a recunoscut plata a 5.000 de dinari pentru sticluța ucigașă. Celebra asasină în vârstă de 92 de ani la acea vreme s-a ridicat și a pălmuit martorul în moment în care judecătorul a amenințat că o va îndepărta în lanțuri din sală. Cazul a fost puternic mediatizat în ziarele din Europa și Statele Unite. Baba Anușca a fost condamnată la 15 ani de închisoare, dar nu și-a executat întreaga pedeapsă. Bunicuța a fost grațiată în 1936, după 8 ani de detenție la vârsta de 100 de ani. Anușca a murit la 102 ani. Se crede că, în general, poțiunile Babei Anușca aveau în compoziție arsenic, mercur și plante etnobotanice, pe care le vindea cu 2.000 până la 10.000 de dinari. Strămoșii noștri au fost canibali, erau necrofagi, își mâncau morții, le pisau oasele și le amestecau în vasele devenite celebre în toată lumea. Dovezile găsite de arheologi vin să susțină în parte această teorie. Oamenii culturii cucuteni, cea mai misterioasă civilizație europeană, ar fi practicat ritualuri cu is canibalic, necrofag. Totul a ieșit la lumină după ce arheologii au descoperit în 1884 un important sit arheologic lângă dealul Cetățuia din județul Iași. Misterioasa civilizație ce a trăit în urmă cu 4.000 de ani înaintea erei noastre și care a fost denumită Cucuteni după numele localității din județul Iași, unde au fost descoperite vestigiile respective, practica o serie de ritualuri cel puțin bizare. Arheologul Maria Diaconescu declara recent că totul intrigă la cultura cucuteni. Desenele misterioase și executate cu o precizie uimitoare pentru tehnicile de acum 4.000 de ani înaintea erei noastre, culorile care se păstrează la fel de intens după atâta timp, idolii cu tatuaje cosmogonice și simboluri ciudate, dar mai ales ne înfioară lipsa mormintelor. Oamenii care au construit această civilizație nu au avut morminte, a explicat arheologul. Specialistul este convins că oamenii culturii cucuteni își mâncau morții în cadrul unor ritualuri extreme. Acum 4.000 de ani înaintea erei noastre, canibalismul ritualic era, potrivit cercetătorilor, o practică uzuală la multe civilizații. Oamenii își mâncau morții pentru a le prelua spiritul și calitățile acestora. În plus, își mâncau adversarii pentru a le prelua calitățile războinice. Civilizația cucuteni, una destul de pașnică, ar fi practicat canibalismul în scopul păstrării spiritelor celor defuncți.
Cultura Cucuteni s-a dezvoltat între anul 4800 înaintea erei noastre și 3000 înaintea erei noastre pe un areal de peste 35.000 de kilometri pătrați, cuprinzând partea de nord-vest a României, o porțiune din Republica Moldova și Ucraina, unde poartă numele de Tripilia. În urma săpăturilor arheologice realizate în ultimii 10 ani în aproape tot nordul Moldovei, arheologii au descoperit o serie de așezări bine conturate în care locuiau și până la 5.000 de oameni. În niciuna dintre aceste așezări nu a fost găsit un cimitir. Printre descoperirile incredibile ale arheologilor români se află o tibie umană cu urme de dantură pe suprafața ei, găsită în situl de la Liveni. Investigațiile au arătat că bucata de picior ar fi fost fiartă, iar carnea scoasă de pe os și mâncată. Osul a fost spart ros în căutarea măduvei. Într-un alt sit, la Vorniceni, s-au descoperit câteva metacarpene și 2 falange umane. Descoperirea de oase umane aduce în discuție existența unui cult al craniului, antropofagiei, canibalismului, a sacrificiilor umane. Erau aleși doar anumiți indivizi pentru sacrificii și anumite părți ale corpului, spun cercetătorii. Interesantă este și teoria care afirmă că s-au descoperit atât de puține oase pentru că acestea erau măcinate și amestecate cu pastă pentru ceramică, devenite vase de ritual. Dincolo de practicarea acestor ritualuri extreme, civilizația Cucuteni a lăsat în urmă o serie de vestigii artistice cu adevărat remarcabile. Ceramica din cultura Cucuteni este unică în Europa, găsindu-se unele asemănări destul de pregnante doar între ceramica Cucuteni și o ceramică dintr-o cultură neolitică din China. Între cele două culturi există o distanță de timp foarte mare, cea din China apărând după circa 1 mileniu față de cea de la Cucuteni. Poate aceasta să explice și prezența pe această ceramică a unor simboluri spirituale străvechi, yin și yang, svastica sau crucea, apărute pentru prima dată în Europa în vechile culturi danubiano-pontice și apoi la distanță de mii de ani și kilometri în Asia. Pe ceramica Cucuteni predomină decorul în spirală cu numeroase variante și combinații. S-au găsit și figuri feminine cu torsul plat, decorate cu motive geometrice. Enigmatica dispariție acestei civilizații este și mai impresionantă. Dintre cele peste 4.000 de așezări descoperite, 90% au fost distruse de foc. Specialiștii nu pot stabili dacă a fost vorba de un cataclism sau o incendiere intenționată și nici motivul care a dus la această extinție. Cercetătorii de la Institutul de Paleontologie din Beijing au făcut o descoperire care vine să reseteze toate teoriile legate de apariția oamenilor. Pe internet, teoria face furori, alimentând supozițiile că, acum câteva milioane de ani, pe Pământ ar fi existat o civilizație dispărută în urma unui eveniment apocaliptic. Teoria lansată de chinezi pleacă de la o descoperire despre pești. Cercetătorii au descoperit o serie de fosile de pești care datează de acum 436 până la 439 de milioane de ani, din perioada numită perioada siluriană. Aceste fosile, găsite în provinciile Guizhou și Chongqing, conțin cei mai vechi dinți descoperiți vreodată, oferind indicii despre formarea maxilarelor și membrele noastre. Zhu Min, liderul echipei, a spus cu entuziasm: "Noile fosile schimbă totul." Această descoperire sugerează că primii strămoși ai oamenilor ar fi putut exista cu aproximativ 10 milioane de ani mai devreme decât se credea. În Silurian, apariția peștilor cu fălci a fost un salt evolutiv major, care a deschis calea spre dezvoltarea ulterioară a omenirii. Dar nu doar în China au fost găsite dovezi ale unui trecut îndepărtat. În Orientul Mijlociu, biologul Eitan Moore a descoperit un colț de elefant preistoric de 2,5 metri, datând de acum aproximativ 500.000 de ani. "Am observat ceva ce părea a fi un os de animal mare care ieșea din pământ", a relatat Moore, sugerând că acesta ar fi aparținut unui animal de 2 ori mai mare decât elefanții africani actuali. Aceste descoperiri alimentează teorii despre o posibilă civilizație avansată, dispărută în urma unui eveniment apocaliptic. Monumente misterioase, de la piramide la complexuri ritualice, ar putea fi vestigiile acestei civilizații uitate. Oare aceste construcții uriașe, atribuite oamenilor din epoca de piatră, sunt de fapt moștenirea unei culturi antice, pierdute în negura timpului? În concluzie, fiecare nouă descoperire ne aduce mai aproape de așezarea pieselor în puzzle-ul complex al istoriei noastre. Cu fiecare strat de pământ îndepărtat, cu fiecare fosilă examinată, ne apropiem de adevărul despre originile noastre și despre civilizațiile care ne-au precedat.